Infidelitatea, atunci când apare, pune cuplul în situație de criză. Și pentru că fiecare dintre noi avem dreptul de a nu trăi în relații complicate, tulburi, ce ar fi de făcut în primă fază? Pentru persoana care a fost înșelată, este nevoie să-și definească poziția, să spună, să exprime cu ce este de acord și cu ce nu și să permită partenerului de a-i răspunde. Pentru cel care a înșelat, este nevoie să-și definească de asemenea poziția dacă rămâne sau nu în cuplu și dacă răspunsul este da, va fi nevoie să asigure transparență pentru a anula insecuritatea partenerului, neîncrederea și suspiciunile acestuia.